Și potrivit necelui fug dinaintea feței lui. Cum să risipește fumul, așa risipești tu. Cum se topește ceara foc, așa pierd cei răi dinaintea lui Dumnezeu. Dar cei neprihăniți saltă de bucurie și nu mai pot de veselit. Cântați lui Dumnezeu, lăudați numele Lui, faceți drum celui ce înaintează prin câmpii. Domnul este numele Lui, bucurați-vă înaintea Lui. El este Tatăl orfanilor, apărător al văduvelor, El, Dumnezeu, care locuiește în locașul Lui cel Dumnezeu, dă-o familie celor părăsiți. Izbăvește pe prinșii de război și îi face fericiți. Numai cei răzvrătiți locuiesc în locuri uscate. Dumnezeule, când ai ieșit tu în fruntea poporului și când mergeai în pustie, s-a cutremurat pământul, s-au topit cerurile înaintea lui Dumnezeu. S-a zguduit Sinaiul înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeului Israel. Ai dat o ploaie binefăcătoare, Dumnezeule, și-ai întărit moștenirea ta, sleită de puteri. Poporul tău și-a așezat locuința în țara pe care prin bunătatea ta, Dumnezeule, o pregătise pentru cei nenorociți. Un cuvânt spune Domnul și femeile aducătoare de vești bune sunt o mare oștire. Împărații oștirilor, fug, și cea care rămâne acasă împarte prada. De când voi vă odihniți în staurile voastre, aripile porumbelului sunt acoperite de argint și penele lui de un galben auriu. Când a împrăștiat Dumnezeu pe împărați în țară, parcă ningea în Salmon. Munții lui Dumnezeu, munții Basanului, munți cu multe piscuri, pentru ce purtați pismă pe muntele pe care și l-a ales Dumnezeu ca locaș împărătesc? Cu toate acestea, El va locui în El în veci. Carele Domnului se numără cu 20.000, cu mii și mii. Domnul este în mijlocul lor, venind din Sinai, în locașul Lui cel Sfânt. Te-ai suit pe înălțime, ai luat prinși de război, ai luat în dar oameni. Cei răzvrătiți vor locui și ei lângă Domnul Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul care zilnic ne poartă povara. Dumnezeu, mântuirea noastră, Dumnezeu este pentru noi, Dumnezeul izbăvirilor. Și Domnul Dumnezeu ne poate scăpa de la moarte. El va zdrobi capul vrășmașilor lui. Crește duhul lui celor ce trăiesc în păcat. Ei văd intrarea ta, Dumnezeule, intrarea Dumnezeului meu, a împăratului meu, în locașul lui cel sfânt. În frunte merg cântăreții, apoi cei ce
a cuciata lor, capetenile lui Zabulon, capetenile lui Neftali, Dumnezeul tău te-a făcut puternic. Întărește, Dumnezeule, ce ai făcut pentru noi în templul tău. Împărații îți vor aduce darul la Ierusalim. Înspăimântă fiara din trestii, ceapa taurilor cu viței popoarelor, calcă în picioare de cei ce-și pun plăcerea în argint, risipește popoarele cărora le place să se bată. Cei mari vin din Egipt, Etiopia aleargă cu mâinile întinse spre Dumnezeu. Cântați lui Dumnezeu, părățiile pământului, cântați celui ce călărește pe cerurile, cerurilor veșnice, iată că se aude glasul lui, glasul lui cel puternic. Dați slavă lui Dumnezeu, a cărui măreție este peste Israel și a cărui putere este în ceruri. Ce înfricoșat ești, Dumnezeule, din locașul tău cel sfânt. Dumnezeu, de tărie și mare putere poporului său, binecuvântat să fie Dumnezeu din veșnicie în veșnicie.